Cum să adopți o fată de doar 2 anișori cu scopul de a tortura-o? Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribil criminal pe care am putut să-i găsesc vreodată. În clipul de astăzi vorbim despre tortura unei fetițe extraordinar de tinere, așa că dacă vreți să dați skip la videoclipul de astăzi, vă înțeleg perfect. Și spunând toate lucrurile astea, vă rog frumos, puneți mâncarea aia deoparte. Dar totuși poftă bună dacă ești subscriber. Astăzi vorbim despre un monstru în carne și oase. Numele acestui monstru este Jennifer Rosenbaum și s-a născut pe 17 noiembrie 1988 în Georgia, America. Am făcut foarte multe cazuri din Georgia recent, nu? Ea a crescut pe străzi cu părinții și frații ei, era extraordinar de neglijată, nu avea un acoperiș deasupra capului și pe lângă lucrul ăsta, Jennifer era bătută zilnic și nu primea mâncare. Nu avea stabilitate absolut deloc și înțeleg că vorbim despre anii 90, dar abia în 1997, când avea 9 anișori, a fost luată de protecția copilului și pusă în plasament, abia la vârsta de 9 ani. Mergea din familie în familie, însă nimeni nu voia să o adopte și a început să fie o adolescentă foarte problematică. Nu pot să o învinovățesc pentru lucrul ăsta, pentru că e clar că a avut această copilărie traumatizantă. Și a găsit un anturaj prost, bineînțeles, era rebelă, era foarte agresivă și ăsta a fost și unul din motivele pentru care nimeni nu voia să o adopte. Iar în această casă de copii, în acest plasament, și-a făcut și o prietenă între timp, ok? Numele ei este Tessa Daniel. Și trebuie să înțelegeți că erau prietene, dar o să zic mai mult în ghilimele, pentru că au stat în acea casă de copii doar 3 luni de zile împreună. Când avea vreo 14-15 ani, efectiv s-au cunoscut foarte puțin, după care fiecare s-a dus la o altă familie adoptivă. Tessa era mai tânără decât Jennifer și la fel a fost neglijată de mică și așa a ajuns în plasament. Ne întoarcem la Jennifer, ok? La vârsta de 18 ani și-a dat seama că trebuie să facă ceva cu viața ei, trebuie să se pună pe picioare și s-a înrolat în armată, unde a stat 2 ani de zile. La 20 de ani s-a întors înapoi, s-a înscris la universitate și a continuat să fie în armată part-time și a și ajuns să fie ofițer de poliție în armată. Asta este și perioada în care se întâlnește cu marea ei iubire. Numele lui este Joseph. Cei doi se căsătoresc, sunt 2 porumbei, totul este foarte, foarte frumos. Însă Jennifer, draga noastră Jennifer, se decide că vrea să devină politician, vrea să se bage în politică, vrea să-și facă o carieră în acest sector. Problema este că în această lume suntem cu toții de acord că politicienii pot scăpa basma curată cu extraordinar de multe lucruri. Acum, Jennifer s-a înrolat la facultatea de drept și a devenit o manipulatoare desăvârșită. A ajuns până în punctul în care lucra pentru parchet, lucra în sistemul juridic. Are relații, are pile, cunoaște foarte multă lume importantă în sistem. Ajungem în 2015, Jennifer are 26 de ani, are o carieră și vrea să înceapă o familie cu Joseph. Problema este că Joseph nu poate să se reproducă, are niște probleme de sănătate. Așa că soluția în momentul de față era să devină părinți adoptivi temporari. O să încerc să vă explic chestia asta, am înțeles că și în România există același sistem. În română s-ar numi asistenți maternali sau părinți adoptivi temporari. Și este practic un sistem unde oamenii au grijă de copii din orfelinate, din plasament, fără să fie nevoiți să adopte copilul permanent. Există posibilitatea să ajungi să adopți copilul permanent într-un final, dar practic părinți adoptivi temporari, sper că ați înțeles. Faza este că Jennifer știa cum este să stai în plasament, știa cum este să nu ai o siguranță, să nu ai stabilitate, să nu ai niște părinți iubitori care să aibă grijă de tine, voia să ajute. A aplicat să devină părinte adoptiv temporar, dar pentru că ea avea deja toate datele în sistem, ok? Oamenii știau cine este, le arăta acolo că în trecut a fost și ea în plasament pentru că a fost neglijată. Iar aplicația a fost respinsă pentru că copiii care au fost abuzați au mai mari șanse să abuzeze la rândul lor. Nu știu ce să zic de acest statement, să fiu sinceră, nu sunt complet de acord, nu pot zic că am avut cea mai frumoasă copilărie și here I am să zic că sunt ok, dar, acum, Jennifer este nervoasă. Oamenii ăștia nu știu cu cine se pun ei, nu știu cu cine vorbesc. Eu sunt Jennifer Rosenbaum, lucrez la parchet în primul rând, ok? Mai aplicăm o dată, nu este nicio problemă. Dăm telefoane. Tu știi cine sunt eu? Tu știi cu cine lucrez eu? Eu am tot dreptul să adopt
copii. A doua aplicație, din nou, refuzată. Femeia asta a fost refuzată nu o dată, ci de 2 ori. Ce altă opțiune mai avem, Jennifer? Ce altă opțiune mai avem? Pentru că ea chiar vrea să aibă grijă de un sufletel. Ține minte, femeia asta lucrează la parchet, stă prin tribunale și dă de un dosar confidențial. În acest dosar este vorba despre o fetiță de doar 2 anișori pe nume Leila și sora ei mai mare de doar 4 anișori pe nume Millie. Cele două urmau să ajungă în plasament pentru că locuiau împreună doar cu mama lor și mama lor a fost arestată recent pentru posesie de substanțe. Femeia asta își neglija fetele încă de când le-a născut. Jennifer s-a simțit de parcă a intrat într-o mină cu aur. Hai să vedem ce mai e în dosar, acest dosar confidențial, ok? Cine sunt părinții fetei? Ok, tatăl nu este prezent, dar mama fetei, numele ei e Tessa Daniel. De unde știu numele ăsta? Tessa cu care am stat eu în plasament acum vreo 15 ani de zile. În capul ei s-au învârtit rotițele. Nu mă interesează ce trebuie să fac. Leila și Millie vor ajunge în protecția mea. Eu voi fi mama lor adoptivă și voi avea grijă de aceste două fete, ok? Nu pot sta în această situație. A început să întrebe în stânga și în dreapta și a dat de persoana care se ocupă de acest caz. Este o femeie care lucrează la serviciile sociale. Numele ei este Samantha, ok? O sunăm pe Samantha, ok? Hei Samantha. Am dat de acest dosar despre Leila și sora ei. Mai sunt valabile? Femeia asta conversa de parcă vorbea de un anunț cu un telefon de pe OLX, efectiv la modul ăsta. Mai sunt valabile, fetele? Iar Samantha răspunde, da, mai sunt valabile. Nu știu, și Samantha asta, Doamne iartă-mă și păzește-mă că înnebunesc. Jennifer a găsit o portiță, ok? A găsit această portiță. Practic, când un copil este luat de la părinți, în cea mai bună situație, ar merge la o rudă și după următoarea cea mai bună opțiune este să meargă la un prieten de familie. Și dacă acest prieten de familie se dovedește a fi de încredere, poți trece peste tot procesul de verificări care se fac în mod normal la un proces de adopție. Jennifer îi spune Samanthei, știi ceva? Eu și Tessa eram cele mai bune prietene în copilărie. Am mâncat din aceeași farfurie. Am stat în plasament împreună. Jennifer o contactează pe Tessa. Tessa care era eliberată pe cauțiune în punctul ăsta, ok? Hei Tessa, mă mai știi? Vreau să-ți adopt copiii. Iar Tessa este complet confuză pentru că nu își aduce aminte de această femeie, ok? Au stat împreună 3 luni în plasament și atât. Nu erau prietene așa absolut deloc. Cine ești? Te cunosc? Știi? Înțeleg, vrei să adopți copiii, dar who the hell are you? Iar Jennifer îi explică, știi, noi chiar am fost împreună și chiar țin minte că eram prietene foarte, foarte apropiate. Hai să-ți spun, eu am o carieră, eu lucrez la parchet, sunt o persoană care chiar vrea să adopte niște copii și știu că tu acum te lupți ca să îți obții fetele înapoi. Facem o chestie, le iau eu temporar până reușești să te pui pe picioare și după poți să le iei înapoi. Iar Tessa, bineînțeles că a căutat-o pe această femeie și în ochii lumii, pe social media, efectiv peste tot, puteai să vezi că Jennifer este o femeie cu capul pe umeri, a fost în armată, are un soț, are o carieră, are bani, are casă, totul este bine mersi. Așa că Tessa avea impresia că Dumnezeu i-a pus mâna în cap. Începem acest proces de adopție temporară. Timp de 1 an de zile, Jennifer trebuia să fie monitorizată. Leila, cea de 2 anișori, a crescut într-o atmosferă foarte, foarte toxică și avea probleme de comportament. Era o fetiță nervoasă tot timpul, nu asculta și nici măcar nu putea să vorbească. La vârsta de 2 anișori, fata asta nu scotea un cuvânt. Iar după spusele lui Jennifer, această fetiță de 2 anișori era un copil problemă. Zilele trec și cei de la serviciile sociale observă cum Leila are vânătăi pe tot corpul și nu vânătăi ca la orice alt copil de 2 ani care mai cade, se lovește. Fetița asta părea să fie bătută. Această informație ajunge la Samantha, care din nou, Samantha este cea care trebuie să vină lună de lună să verifice cele 2 fetițe. Ce face Samantha? Nimic. Femeia asta nu face absolut nimic. Da, măi, nu. Sunt niște vânătăi, copiii se mai lovesc, nu? Bine, furcurent, de fapt Samantha a făcut ceva, doar că nu legat de vânătăi, efectiv a grăbit procesul de adopție temporară și a aprobat cererea. Au trecut 3 luni de când Jennifer este responsabilă pentru cele 2 fetițe și acum nu mai este cea mai bună prietenă cu Tessa, ok? Tessa, din punct de vedere legal, avea voie să vină să își viziteze cele 2 fetițe. În punctul ăsta, Jennifer nu o mai lăsa să vină să le vadă, nu mai deschidea ușa pentru ea, nu îi mai răspundea la telefon, găsea tot felul de scuze de fiecare dată când această femeie trebuia să vină acasă la ea să își vadă fetițele. Problema este că nu numai Leila avea probleme de comportament și fetița de 4 anișori, Millie, doar că Millie vorbește, era cumva mai
ușor de controlat, era mai ușor de manipulat. Și ce faci când un copil are probleme? Nu îl duci la psiholog? Nu ceri ajutorul serviciilor sociale? Nu. Începi să îl pedepsești. Noi o să le numim pedepse, știm cu toții că aici este vorba despre tortură. Ok, nu prea îmi place să folosesc acest cuvânt, dar femeia mea nu putea să le controleze atât de bine, pentru că vorbim despre două fetițe vulnerabile, două fetițe care ar trebui să crească într-o familie stabilă. Ea a crezut că în momentul în care adoptă două fetițe, vor fi floricele pe câmpii, împletim părul împreună, ne ducem în parc, ne jucăm cu păpuși, dar nu. Fetițele astea aveau nevoie de ajutor, aveau nevoie să stea într-un loc foarte stabil, iar Jennifer nu avea răbdare. Efectiv, nu avea răbdare. Le-a adoptat doar ca să poată manipula pe cineva. Femeia noastră trebuia să își scoată nervii cumva. Și pe cine să îți scoți nervii, dacă nu pe persoana cea mai vulnerabilă din această situație? Leila, cea de 2 anișori. Tot ceea ce urmează să vă zic o să fie în mare parte despre Leila, dar trebuie să aveți într-un colț al minții că exact aceleași lucruri s-au întâmplat și cu Millie, doar că victima principală din această poveste este, din păcate, această fetiță. De fiecare dată când cea mică nu asculta de ea, o lua de mână și o tăra pe jos, pe scări, până în cameră, unde o arunca înăuntru și încuia ușa. O ținea acolo ore bune în șir. Nu avea voie să meargă la baie, nu avea voie să mănânce, nu avea voie nici măcar să bea apă. Când voia să o bată, nu vă gândiți că îi dădea o palmă, două. Efectiv, o lua de mână, o lua de încheietură și îi întorcea mâna la spate, ca după să o arunce pe pat, să o țină împinsă în pat, să scoată o curea de piele și să o biciuiască cu ea. Asta cât sora ei de 4 anișori era forțată să privească. Avea și o listă de reguli în acea casă, ok? Reguli care trebuiau urmate. Dacă nu vă îmbrăcați în mai puțin de 5 minute, veți fi pedepsite. Și da, trebuiau să se îmbrace singure. Aveți mai puțin de 5 minute din acest moment să vă îmbrăcați. Cum adică ai 2 anișori și nu poți să te îmbraci singură? Nu mă interesează. Dacă adormiți în mașină, veniți pedepsite. Dacă nu vă săturați cu mâncarea din farfurie și vreți mai mult, veniți pedepsite. Ajungea să le ia încheietura, să le o ducă la spate și să le împingă pe jos, efectiv cu fața de podea, și să se pună cu toată greutatea corpului pe spatele lor. O să fac o mică paranteză și o să vă povestesc o chestie de când eram eu mititică tare. Eu am un frate care este cu 4 ani mai mare decât mine. Când aveam 4 ani și el avea 8 ani, a căzut peste mine și mi-a rupt mâna. 4 ani și el avea 8 ani. În această situație vorbim despre o fată de 2 ani și o femeie în toată firea de 26 de ani. O altă poveste care pe mine mă sfâșie, această poveste a venit din gura fetiței de 4 anișori, ok? Când Millie a refuzat să mănânce ce avea în farfurie, Jennifer a forțat-o să mănânce piure până când l-a vomitat pe tot. După care a forțat-o să mănânce de pe jos toată voma. Asta cât fetița de 2 anișori era forțată să privească. Dar stați așa o leacă, Jennifer nu avea un soț. Unde e Joseph în toată această ecuație? El se distrează, se uită, privește. At this point mai are puțin și își face popcorn și se pune jos pe canapea să se uite la acest divertisment. August 2015 a trecut oficial o lună de când fetele stau full-time la Jennifer acasă. Tessa este îngrijorată, nu și-a mai văzut fiicele de o lună întreagă. Îi cer lui Jennifer: ok, nu mă lași să vin să le văd, dar măcar trimitem poze cu ele, vreau să văd că sunt bine. Și Jennifer trimitea poze, dar pozele erau niște poze vechi. De ce nu poate să le facă poze în momentul ăsta? Ok, am nevoie să-mi trimiți o poză de acum. Tessa, în sfârșit, primește o poză cu fetița de 2 ani, Leila. Are un ochi vânăt și este foarte, foarte slabă. Cât tupeu să ai să trimiți o astfel de poză, cât de plină de tine să fii, încât să trimiți o poză de genul și să crezi în capul tău că poți scăpa basma curată. Efectiv, nici măcar nu m-a interesat în punctul ăsta. Și ce? Se duce la Samantha? Ce îmi face Samantha? Nimic. Era o manipulatoare atât de bună încât avea un așa mare tupeu. Ok, Tessa, facem ceva, te rog eu frumos, facem ceva? Da, sunăm la serviciile sociale. Cine are grijă de acest caz? Samantha, bineînțeles, aceeași Samantha care n-a făcut absolut nimic nici când i s-a spus că fetele au vânătăi pe ele. Ce face Samantha? Nimic. Din nou, femeia asta nu face nimic. Acum să zicem că nu o credem pe Tessa, pentru că din vina Tessei, aceste două fetițe sunt nevoite să locuiască cu o total altă familie, ok? Tessa, să zicem că este o femeie problemă, dar avem vecini, avem rudele lui Jennifer care le-au văzut pe cele două în acea stare în care erau. A făcut cineva ceva? N-a făcut nimeni absolut nimic. Ne întoarcem puțin la Samantha, să vă mai zic puțin despre ea, că ea avea
responsabilitatea să se ducă acasă la Jennifer lună de lună și le-a văzut vânătăile, ok? A văzut acele vânătăi pe corpurile fetițelor. Jennifer, ce s-a întâmplat? Că a luat-o la întrebări, ok? Măcar și-a făcut puțin din treabă. Jennifer, zi și mie ce s-a întâmplat. Apoi s-a bătut cu un alt coleg de la creșă. Dacă vrei să dau și numărul de la creșă ca să-i suni să-ți confirme. Iar Samantha i-a spus, da, te rog, dăm numărul, vreau să sun. Samantha sună la creșă. Ei, facem în sfârșit ceva. Bună ziua! Știți, Leila Daniel a venit acasă cu niște vânătăi, s-a bătut cumva cu un coleg, vreau doar să confirm. Nu avem nicio Leila Daniel în sistem. Leila Daniel nu este la această creșă. Ok, Jennifer, Leila nu se află la această creșă. Mai minți cumva? Apoi să știi că e o mare greșeală. Este o mare greșeală, cred că ți-am dat numărul greșit. Stai că-ți dau numărul de la creșa la care ea chiar se află. Ok, Samantha, sună pentru a doua oară la o altă creșă. Hello! Știți, Leila Daniel s-a bătut cu cineva pe acolo, iar oamenii mei din nou. Nu avem nicio Leila Daniel la această creșă. Ce să vedeți? Leila nu era înscrisă la nicio creșă. Fata asta era lăsată singură acasă, fără nicio supraveghere. Poate credeți că în sfârșit se întâmplă ceva, nu știu, Samantha, zi-mi te rog că ai făcut lucrul corect, nu? Le-ai luat pe fete, ai lăsat-o pe Jennifer fără cele două fetițe. Samantha n-a făcut absolut nimic. Nu pot să înțeleg, fratele meu, de ce te-ai dus până în punctul în care ai sunat la o creșă, ai sunat la a doua creșă și după ce ai aflat că la a doua creșă fata asta nu era înscrisă și că ea de fapt nu a avut acele vânătăi după ce s-a bătut cu un coleg, ai zis, da, știi ceva, prea multe formulare, trebuie să deschid o investigație. Oricum, femeia asta lucrează la parchet, adică nu văd de ce ar sta ea să lovească aceste două fetițe. Octombrie. Ajungem în octombrie. Au trecut 3 luni de când cele două fete sunt efectiv torturate. Jennifer are o nouă modalitate de pedeapsă. Încearcă să găsească obiecte foarte grele din casă. O vază, o ustensilă de bucătărie, poate un obiect mai ascuțit și le lovea din nou și din nou. Leila venea lovită pe stomac, pe spate și pe partea de sus a picioarelor și interiorul coapselor. Motivul pentru care o lovea în mare parte în această zonă a corpului era pentru că această zonă venea acoperită de haine. La un moment dat, când Leila venea pedepsită și a ridicat picioarele la piept ca să se apere, iar Jennifer a lovit-o atât de tare încât i-a fracturat piciorul. A fost dusă la spital să fie bandajată, ca piciorul să-i fie pus în gips. Ok, Jennifer, ce s-a întâmplat? Spune-ne și nouă, întreabă doctorii, pentru că, da, sunt obligați, măcar ei și-au făcut treaba, ok? Ce s-a întâmplat? Iar Jennifer le spune că Leila a căzut și s-a lovit. Că era la creșă. Creșa care nu există, pentru că fetița asta nu este înscrisă la creșă. Poza asta în care ea are piciorul rupt mi-a rupt sufletul în două. Nu știu cum pot să vă explic acest sentiment. Acum, din nou, această informație ajunge înapoi la Samantha. Ce faci, Samantha? Deschizi o investigație? Nu? Bine. Ok, mai trec 2 săptămâni. Piciorul acestei fetițe încă nu s-a vindecat și ce să vedeți, în punctul ăsta are deja un alt os rupt. Are o mână ruptă. Din nou încerca să se protejeze de la atacul mamei sale adoptive, care ar trebui să o iubească, să aibă grijă de ea, nu? De data asta, Jennifer nu a mai dus-o la spital. Deja am scăpat cu prea multe, e prea riscant să se afle că are în mai puțin de 2 săptămâni un alt os rupt. A lăsat-o pe această fetiță să stea cu mâna ruptă. Efectiv, i-a lăsat mâna ruptă și a zis, da, te descurci tu. O altă mică poveste pe care vreau să o bag aici. Eu când eram mai mititică am avut o contuzie la încheietura mâinii drepte și am refuzat să mă duc la spital pentru că n-am crezut că e atât de grav și plus pentru că 2 zile mai târziu trebuia să plec într-o vacanță. Dar, aproape 10 ani mai târziu încă am probleme cu încheietura și mă doare când scriu la laptop. Efectiv, când scriam scriptul de la cazul ăsta mă durea încheietura. Asta la o contuzie. Voi vă dați seama, o fetiță de 2 anișori cu o mână ruptă care nu vine reparată? Mai trece o lună de zile, ajungem în noiembrie 2015. Samantha vine din nou pentru acea verificare lunară. Ok, unde sunt fetele? Hai să le văd. Vreau și eu să le văd, să văd dacă sunt întregi, știi? Iar Jennifer îi spune Samanthei, dar nu știu dacă are rost să ți le aduc pentru că dorm. Sunt la ele în pat și sunt bine, mersi, să culcă, nu prea... N-are rost să le mai aduc aici jos. Iar Samantha ce face? Bine, te-am pupat. Da, nu, e bine că dorm fetele. Dacă Samantha ar fi intrat în camera lor și se apropia cât de puțin de ele, efectiv nici nu trebuia să se apropie foarte tare, ar fi văzut că fetițele nu stăteau în pat pentru că dormeau. Stăteau în pat pentru că erau atât de grav rănite încât nu puteau sta în picioare. 2 săptămâni mai târziu, suntem pe 17 noiembrie 2015, Jennifer își serbează ziua de naștere. Împlinește 27 de ani, Doamne, ce vârstă frumoasă. Deodată sună
la urgențe. Fiica mea adoptată are doar 2 anișori și se neacă cu mâncare. Am nevoie de ajutor. Nu mai poate să respire. Ok, Jennifer, nicio problemă. Te ajutăm. Haide să-i oferim prim ajutor. What's going on there? I have a toddler, a foster daughter that I just got. She was choking, and I tried to do the Heimlich on her, and she's still breathing, but it doesn't feel good. Când paramedicii ajung acasă la Jennifer, o găsesc pe Leila pe jos, fără viață. Era atât de rănită încât trebuia să te chinui să găsești 1 centimetru pe pielea ei neatins. Ok, Jennifer, să zicem că te credem că această fetiță s-a sufocat, ok, s-a unecat cu mâncare, dar de ce este plină de leziuni din cap până în picioare? Apoi, Leila a ajuns în grija mea acum 2 zile și a venit dintr-o familie unde era bătută la ordinea zilei, iar paramedicii nu aveau de ce să se îndoiască de acest lucru, pentru că cine minte cu așa afirmație? Încearcă să o salveze, încearcă să o resusciteze, o duc la spital, însă era mult prea târziu. Leila Daniel nu a decedat, a fost omorâtă. La spital, bineînțeles că doctorii erau oripilați și au chemat instant poliția. Au observat mâna care era deformată, răni deschise pe piele și o bucată din ureche care lipsea. Rezultatele autopsiei: o coastă ruptă pe lângă mână și pe lângă piciorul care era rupt. Avea 22 de lovituri numai la cap și la gât. Organele nu mai erau întregi, câteva dintre ele erau strivite, iar pancreasul fetiței era efectiv tăiat în două, era rupt în două de la câte lovituri a primit. Cauza morții n-a fost lipsa de oxigen, ci rănile provocate la organe și sângerarea internă. Jennifer și Joseph sunt arestați, iar Millie este dusă la o altă mamă adoptivă care avea for real să aibă grijă de această fetiță, iar la câteva zile după a început să spună tot ceea ce s-a întâmplat în acea casă a groazei. Voi trebui să înțelegeți că povestea acestui abuz o știm din gura unei fetițe de 4 anișori. Jennifer și Joseph, bineînțeles, sunt căutați pentru ucidere, iar scuza ei, bineînțeles, trebuie să vină și scuza acestei femei, acestui monstru. Să știți că rănile alea, de fapt, sunt provocate de la mama ei biologică, mama ei care a fost arestată, mama ei care a neglijat-o atâta timp. Jennifer, mama ei biologică, căreia i-a interzis vizitele de mai bine de 4 luni de zile. Nu, e vina paramedicilor, pentru că atunci când au resuscitat-o, au folosit prea multă forță. Da, paramedicii sunt de vină. Faza este că și toți prietenii ei de la parchet, prietenii, cunoștințele, cu joburi foarte sofisticate și importante în această societate, au ieșit în față să spună că Jennifer n-ar putea face niciodată așa ceva. Iulie 2019, 4 ani mai târziu, începe procesul. Samantha este chemată la proces. Apoi eu, când m-am dus să le văd pe fete, erau sănătoase tun, nu aveau nicio zgârietură pe ele. Nu, le-am verificat din cap până în picioare. Singura pedeapsă pe care a primit-o Samantha a fost concedierea. A fost concediată și atât. Dacă mă întrebați pe mine, merită să putrezească în închisoare. Cine știe câți copii au trecut prin ce a trecut Leila la mâna Samanthei. Și Samantha efectiv a închis un ochi de fiecare dată, pentru că nu vrea să completeze formulare, nu vrea să deschidă o investigație, prea multă muncă, prea multă bătaie de cap. Millie avea 9 anișori când a fost chemată la tribunal să depună mărturie împotriva lui Jennifer. Este efectiv sfârșitor, mai ales că avocații au încercat să o atace pe această fetiță. A fost vina ei, este doar o fetiță, minte, nu știe ce vorbește. Sfârșitor, sincer, dacă mă întrebați pe mine. Jennifer a primit închisoare pe viață fără posibilitatea de eliberare condiționată. Yay! We won! În sfârșit, nu vine să cred că în sfârșit cineva chiar primește o pedeapsă ca lumea. Iar Joseph a primit 50 de ani în închisoare, pentru că știți ceva, chiar dacă el nu a stat să le bată pe fete atât de mult, nu a stat să le pedepsească pe aceste două fete atât de mult, este la fel de vinovat. În ziua de astăzi, Millie are 15 ani și identitatea ei este ascunsă, totul este complet confidențial și înțelegem chestia asta 100%. Iar în 2024, Jennifer a încercat să facă apel, dar a fost refuzat. Iar cei doi monștri putrezesc în închisoare până în ziua de azi. Cazul ăsta mi-a adus aminte foarte mult de Gabriel Fernandez. Mie mi se pare că sistemul a eșuat. Aceste două fetițe, Samantha ar trebui, iertați-mă pe mine, arsă părug. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui Jennifer Rosenbaum, iar până trauma viitoare, stay safe. N-am ce să zic pe final. Cu Joseph. Ok. Sau pări... Care mă sună fratele meu? Alo, da? Alo? Mă sună ei că n-au nevoie de mine. Iară mă sună frate, chiar așa important e, băga mi-aș... A trebuit să ies pe balcon să răspund la telefon și m-am închiorat de la soare. Nu mai știu unde am rămas. Ne descurcăm. Să se afere
să se afere hype. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul Leilei, Daniel, Leilei, zicem Leilei? Acesta a fost cazul sfârșit. The end.